Vă salut! În 2023 am lansat documentarul Eroii au murit 1989. În aceste săptămâni sunt aproape de a termina cartea Decembrie 1989 sub lupa psihologiei istoriei, care detaliază cele spuse acolo cu referințe la documente oficiale sau la filmări, interviuri cu persoanele implicate. În acest moment o să fac un rezumat a celor spuse acolo pentru a fi înțelese de toată lumea. Mai întâi, există două idei principale pe care trebuie să ni le corectăm pentru a avea o imagine de ansamblu corectă a ceea ce s-a întâmplat atunci. O primă idee este referitoare la ceea ce s-a întâmplat efectiv și a doua la nominalizarea acelui eveniment. Să începem cu prima. În primul rând, am fost mințiți că în 1989 poporul s-ar fi revoltat împotriva regimului și în special al lui Ceaușescu. Din numărul de morți și din felul în care ei au murit, ne putem face o idee ce s-a întâmplat cu adevărat. O primă treime din cei aproape 1100 de morți în tragedia din decembrie 1989 au fost militari care au murit în urma focului fratricid, datorat unor dezinformări încrucișate, respectiv unei unități A i s-a spus că va fi atacată de teroriști, unei unități B i s-a spus să se ducă să meargă în locația unde era unitatea A, că acolo sunt teroriști. Cele două unități s-au împușcat între ele și astfel au rezultat morți. Au fost 100 de cazuri de astfel de dezinformări încrucișate, dintre care în jur de 30 au dus la morți. Cea mai tragică dintre ele este cea de la Otopeni, unde o unitate era în aeroport, alta era la Câmpina, cea de-a doua a primit ordinul să meargă să curețe aeroportul de teroriști, cea care era acolo a primit ordinul să scape de teroriști care vin să-i atace. Au rezultat aproape 50 de morți. Da. La Sibiu, între milițieni și militari, 15 morți. La Ministerul Apărării Naționale cu grupul Trosca, 8 morți. Și așa mai departe. Până la 300 de morți. Aproape 300 de morți. Alți 300 de morți au fost împușcați în locuințele lor. Nu protestau, nu aveau niciun fel de interes de a protesta. Unii au avut curiozitatea să iasă pe balcon, celebrul caz Ciobanu de la Timișoara, și lunetiști îi vânau. Unii pur și simplu erau văzuți prin casă și au fost uciși în felul ăsta. Alți 300 au avut lipsa de șansă, de inspirație să meargă la muncă în acea perioadă de 22, 23, 24, nu au luat în serios evenimentele, au crezut că e o joacă și au fost împușcați pe străzi lăturalnice. Și în Timișoara s-a întâmplat asta, și în Sibiu, și în Cluj, și mai ales la București. Da. Deci iată că noi am fost mințiți că poporul a ieșit să protesteze împotriva dictaturii și dictatura a răspuns cu gloanțe ca să scape de popor în felul ăsta, ca la 1907. Nu. Cei care au ieșit erau în mare parte agenți
ai serviciilor secrete, vorba vine, servicii secrete, că pentru o minoritate sunt servicii, pentru noi majoritatea ele de fapt sunt o pacoste uriașă. Da? Erau agenți sau colaboratori ai acestora care mărșăluiau pe stradă și s-au văzut după meeting-ul din 21 că era undeva la 1500-2000, în jur de 1000-2000 de oameni. Da. Și care n-au pățit nimic. Deci ne facem o idee cam cât a protestat poporul în 1989. Într-adevăr, în 22 decembrie și 23 decembrie, poporul a ieșit masiv în București, în mod special, undeva în jur de 100 sau peste 100.000 de oameni, după ce minciunile de la Europa Liberă, cum că în 16 decembrie ar fi fost 4.000 de morți și nu știu câte zeci de mii de arestați, în 21 ar fi fost 60.000 de morți, în 22 decembrie au spus că e un genocid cu câteva sute de mii de morți. Da? Ei, minciunile astea au fost preluate de Radio România Actualități și de TVR, care ironic se numea în acele zile Televiziunea Română Liberă. Și lumea, când a auzit de astfel de cifre, a ieșit revoltată să protesteze împotriva regimului criminal. Nu era adevărat, morții urmau să vină. Cum? V-am spus cum. Asta este una dintre probleme. Deci nu a protestat poporul, nu a răspuns regimul cu arme. A doua idee, cum poate fi numită o astfel de întâmplare, un astfel de eveniment politic? Știm cele două idei, ambele greșite, ambele dezinformări, unii care consideră că e o revoluție, alții care consideră că este o lovitură de stat. Hai să luăm pe rând. Lovitură de stat. Sunt câteva elemente care seamănă cu lovitura de stat, în special timpul foarte scurt, de o zi, două. O zi, două s-a întâmplat la Timișoara, respectiv 16-17 decembrie, o zi, două s-a întâmplat la București, agitație, respectiv 21-22 decembrie. Da, cam asta e. Au fost unii care au tras timpul ăsta, s-au dus până la 20 mai sau au început cu 14 decembrie. Vedeți în cartea mea detalii despre cum așa ceva nu există. Însă, pentru ca o lovitură de stat sau de palat să se întâmple, e nevoie de următorul lucru. Mai întâi, fie armata, fie un grup paramilitar dă jos conducătorul, și asta se cheamă chiar lovitură de stat, fie un membru sau mai mulți membri ai guvernului sau ai parlamentului dau jos conducătorul și asta se cheamă lovitură de palat. Da. La noi nu a fost așa ceva. Armata nu a luat puterea, nu a dat lovitură de stat, nu ea a făcut asta. Și detalii despre teoria că generalul Stănculescu ar fi dat lovitura de stat, vedeți în cartea mea. După aceea, nu au existat membri ai guvernului sau ai parlamentului care l-au dat jos pe Ceaușescu. Deci nu există lovitură de stat. Nu a fost lovitură de stat. Cu Revoluția lucrurile sunt un pic mai complicate. Mai întâi că timpul chiar și de 2-3 luni, cât s-a spus, deși au fost câteva zile, e totuși mult prea scurt pentru o revoluție. Nu s-a întâmplat pe nicăieri o perioadă atât de scurtă. O revoluție durează cam un an, doi, de obicei, dar poate să dureze și o jumătate de secol, cum s-a întâmplat cu Revoluția chineză, care a început la începutul secolului al XX-lea și s-a terminat după al doilea război mondial. După un lung război civil între Partidul Naționalist și Partidul Comunist Chinez. Da. După aceea, revoluțiile nu apar în orice fel de sistem. Ele apar în imperii. Pot fi pașnice, cum e Revoluția Turcă
față de Imperiul Otoman dată de Ataturk, de fapt organizată de Ataturk, sau cea din Imperiul Habsburgic, în care primă figură a fost Maria Tereza, sau cea japoneză din secolul al XIX-lea, fără violență. Da. Restul sunt revoluții violente și care au crize violente la început, care eșuează și apoi iar se repetă până la un moment dat se stabilizează societatea. Când apar astfel de crize violente? Atunci când puterea se concentrează în mâna unui monarh, da, și monarhul nu reușește să împace două facțiuni în societate, de obicei conservatori și liberali, dar pot fi și confesiuni sau etnii diferite, cum a fost în Revoluția engleză. Da, două religii mari, catolicii și protestanții, care s-au tot bătut după aceea între ei până în secolul 20. Dar când s-a întâmplat Revoluția engleză, ea a apărut pe un război civil între cei care erau republicani, alții regaliști, și care în același timp aveau de împărțit și niște zone de influențe de tip religios. Da. La noi nu am fost imperiu. La noi nu au existat facțiuni sociale care să intre în conflict. Nouă ni s-au impus de către Imperiul Habsburgic, după aceea Austro-Ungar, sau Imperiul Otoman, sau după aceea Imperiul Țarist, încoace Imperiul Comunist al URSS-ului, ni s-au impus anumite sisteme sociale. Nu a fost așadar nici revoluție ce s-a întâmplat la noi, ci ni s-au impus un sistem social care are reminiscențe dictatoriale clare. Da. O să revin cu alte videouri despre cine a impus acest sistem, însă în acest moment mă opresc aici pentru că s-ar prelungi prea mult acest vlog. Iorga spunea că cei care nu-și cunosc istoria sunt asemenea copiilor care nu-și cunosc părinții. Merg mai departe și spun că cei care nu-și cunosc istoria sunt predispuși la pieire. Riscăm să dispărem ca națiune dacă nu ne aflăm istoria și nu o știm. Așa că vă rog să distribuiți acest material, să-l audă cât mai mulți. Mulțumesc pentru atenție.